Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! În timp ce Moscova atacă în continuare obiective civile, ieri au atacat obiective civile din Liov cu 2 rachete balistice pe care ucrainenii au reușit să le doboare. Azi noapte au atacat din nou Kievul. Ucrainenii atacă și atacă foarte bine industria rusească energetică și în special rafinăriile rusești. Este vorba despre rafinării de petrol Lukoil, care, așa cum vom vedea astăzi, au fost în mai multe locuri lovite. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: un oficial NATO de rang înalt spune că în 2025 pierderile armatei rusești au depășit 400.000 de morți și răniți, crescând brusc. Pierderile Rusiei în ianuarie au depășit de asemenea numărul trupelor mobilizate, spun analiștii de la Bloomberg. Rusia, așa cum vă spuneam, a vizat Liovul cu rachete Kinjal. Forțele ucrainene ale sistemelor fără pilot au atacat rafinăria Lukoil din Uhta, Republica Komi, cu drone de rază lungă de acțiune. Știm foarte bine că această instalație se află la peste 1000 de kilometri, deci loviturile sunt cu atât mai prețioase. De asemenea, rafinăria de petrol din Volgograd pierde o unitate de procesare cheie după atacul ucrainean cu drone. Iată o analiză foarte bună. Un oficial al NATO de rang înalt spune că în 2025 pierderile rusești au crescut brusc la peste 400.000 de morți și răniți. NATO a declarat că în 2025 pierderile militare rusești pe frontul din Ucraina au crescut, confirmând estimările serviciilor de informații ale alianței. Anul trecut armata rusă a pierdut 400.000 de oameni uciși și răniți. Până în prezent, armata rusă a suferit 1,3 milioane de victime în timpul operațiunilor de luptă, 400.000 dintre aceste pierderi fiind așteptate în 2025, a declarat oficialul. Astfel, pierderile de anul trecut le depășesc semnificativ pe cele din anii precedenți. Trebuie menționat că această cifră include atât morți cât și răniții ruși care au ieșit din luptă. NATO a publicat și numărul militarilor uciși. Numărul total de ruși uciși este de 350.000, a spus reprezentantul alianței. Pierderile Rusiei în ianuarie au depășit numărul trupelor mobilizate, spun jurnaliștii de la Bloomberg, și anume că pierderile forțelor de ocupație rusești pe câmpul de luptă au depășit capacitatea Kremlinului de a-și reînnoi efectivele cu 9.000 de persoane. Conform surselor publicației, trupele rusești nu au reușit să obțină câștiguri teritoriale semnificative în ianuarie, în ciuda pierderilor mari suferite. În decembrie, numărul morților în rândul rușilor a crescut la 35.000, ceea ce reprezintă aproximativ dublu mediei lunare pentru 2025 calculată de către NATO. La începutul acestei luni, ministrul ucrainean al apărării Mihailo Fedorov a prezentat o strategie care prevede creșterea numărului de victime rusești la 50.000 pe lună. Kievul consideră că acest nivel al pierderilor va face imposibilă reaprovizionarea trupelor rusești, fără ca dictatorul rus Vladimir Putin să declare un nou val de mobilizare deschisă, care, bineînțeles, ar afecta foarte, foarte mult societatea rusească. Oficialii occidentali notează că în decembrie pierderile rușilor au fost aproximativ egale cu numărul de recruți pe care Moscova a reușit să atragă în fiecare lună. Cu toate acestea, deficitul registrat în ianuarie indică faptul că strategia de retragere a forțelor armate a Ucrainei dă roade. Iată, Rusia a făcut și face ceea ce știe mai bine, a lovit Liovul ieri cu rachete Kinjal, a vizat de fapt. În după amiaza zilei de 11 februarie, rușii au atacat Liovul cu rachete balistice. Și anume, forțele de apărare aeriene ale Ucrainei au neutralizat aceste rachete. Acesta a fost un efort titanic, spun autoritățile ucrainene. Mulțumim apărătorilor noștri pentru că i-au protejat în acest moment. Nu există informații despre pagube sau victime, un lucru foarte, foarte bun. Dar iată că rușii nu s-au liniștit și chiar și azi noapte
Rusia a lovit Kievul cu rachete balistice și drone. O casă a fost lovită și există în acest moment 2 răniți. În noaptea de 11 spre 12 februarie, trupele rusești au atacat capitala ucraineană cu rachete balistice și drone. Primarul Vitali Klitschko spune: balistică către Kiev. Imediat după anunțarea amenințării, în oraș s-a auzit o serie de explozii puternice. Klitschko spune că inamicul, adică rușii, folosesc rachete balistice asupra infrastructurii capitalei. Adăpostiți-vă și vedem clar o nouă crimă de război, un nou atac criminal al rușilor. Asta fac rușii. Între timp, ucrainenii le dau la temelie și cum o dau la temelie, așa cum știu ei mai bine. Forțele ucrainene, dronașii ucraineni, au atacat rafinăria Lukoil din Uhta, Republica Komi, cu drone cu rază lungă de acțiune. Instalația se află la aproximativ 1700 de kilometri de granița cu Ucraina. Și avem în această imagine, se pot vedea aceste ciuperci de fum. Și aici se vede și mai bine și mai aproape, se vede pagubele aduse de către ucraineni. Ba mai mult, avem și mai multe astfel de informații. Iată, aici ni se prezintă momentul în care o dronă ucraineană, mi se pare că este Luty, drona ucraineană Luty, trece pe deasupra și vizează, așa cum se vede, această rafinărie rusească. Iată o nouă știre foarte drăguță. În timpul nopții, forțele ucrainene au atacat un depozit de muniții rusesc la sud de Kotluban, în regiunea Volgograd. Au fost înregistrate mai multe explozii, iar detonările sunt în curs de desfășurare. Și vedem harta din satelit unde s-a întâmplat acest lucru, da? Și înregistrările localnicilor cu privire la această lovitură. Da? Acestea nu sunt tunete de la vreo furtună, vreun blizzard, vreo furtună de zăpadă, sunt tunete reale. Da, hai să vedem și știrea potrivit căreia rafinăria de petrol din Volgograd, Rusia, pierde o unitate de procesare cheie după atacul cu drone ucrainene, știre prezentată de către cei de la Militarnăi, și vedem că forțele ucrainene au desfășurat un atac asupra rafinăriei de petrol din Volgograd, care a provocat incendiul la una dintre unitățile tehnologice critice ale uzinei. Conform informațiilor disponibile, incendiul a afectat unitatea AVT-1, care se ocupă de prelucrarea primară a petrolului. Unitatea purifică țițeiul și îl separă în fracțiuni conform standardelor tehnologiei de rafinare. Unitatea AVT-1 este esențială pentru funcționarea rafinăriei. Fără ea, producția completă este imposibilă. Hai să și vedem despre ce e vorba. Vedem această animație care ne arată foarte bine, se poate observa în această imagine, 11 a doua și 10 a doua, da? Înainte și după această lovitură. Atacul a avut loc în noaptea de 11 februarie. Acesta marchează al nouălea atac asupra rafinăriei Lukoil de la începutul războiului ruso-ucrainean de amploare. Canalul Telegram Dnipro-Osint a raportat daune preliminare la rezervoarele de combustibil și lubrifianți din rafinărie. Și avem și informații foarte, foarte sugestive cu acest atac reușit ucrainean. Se pot observa în această imagine. Acestea sunt informații date de către cei de la statul major al forțelor armate ale Ucrainei. Și observăm în aceste imagini cum au fost lovite aceste puncte esențiale, importante, rafinarea rusească Lukoil din Volgograd. Da? Se vede foarte, foarte bine, nu există niciun dubiu că
ucrainenii deja sunt specializați pe acest domeniu. Trecem la ziua 1450 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 770 de militari. Vedem că cifra totală a pierderilor rusești a depășit 1.250.000 de ruși, și anume 1 milion și un sfert de milion. Da? 1,25 milioane. Foarte, foarte mult. Sunt țări cu populație aproximativă în Uniunea Europeană, gen Slovenia, da? Ca să ne facem așa o imagine asupra pierderilor imense ale rușilor. Vedem că pierderile sunt într-adevăr mai mici în ultimele 24 de ore, pentru că, așa cum v-am prezentat, rușii se pare că nu mai prea au ce să piardă, pentru că ce aduc din urmă nu înlocuiesc pierderile. De asemenea, rușii au pierdut un tank, 5 vehicule blindate de luptă, 66 de piese de artilerie, 3 lansatoare de rachete, un mijloc de apărare aeriană, ucrainenii reușind de asemenea să doboare, atenție, o cifră foarte mare, o cifră record, de 1442 de drone rusești. Trecem la hărțile Deep State, să vedem dacă au existat modificări în ultimele 3 zile. Să încercăm să actualizăm până pe 11. Din păcate, hărțile sunt până la 10 februarie actualizate, dar destul de ok, că o să prezentăm din 8 până în 10. Vedem că în Herson n-au existat modificări ale fronturilor în această regiune. În schimb, în Zaporojie, știu și am observat că frontul a început să se liniștească și, dimpotrivă, în zona Hulia-Iopole, observăm că ucrainenii au reușit un contraatac destul de semnificativ la sud de Hulia-Iopole. Observăm că vorbim despre aproximativ 5 km pătrați, da? În această zonă. Se poate observa foarte bine din această animație pe care vă ofer. Deci, rușii au început să pierdă de câteva zile teritoriu în Zaporojie. Mai la nord, înspre Pokrovsk, Mârnograd, observăm în continuare că se dau lupte grele în această zonă. Frontul în ultimele 48 de ore, după cum avem noi hărțile aici, pentru că hărțile încă nu s-au actualizat pe data de 11, să sperăm că se vor actualiza și dacă se actualizează vă prezint niște slide-uri în timp ce comunicăm aceste lucruri. Ceasoviar, la nord de Ceasoviar, înspre Kramatorsk, observăm că rușii au avut un avans destul de important, un avans de aproximativ 3-4 km pătrați, da? Și dacă mergem mai la nord către Kupiansk, observăm că ucrainenii într-adevăr au reușit să elibereze partea sudică a Kupianskului, dar de atunci n-au mai existat modificări ale fronturilor, ceea ce înseamnă că frontul s-a stabilizat și în această zonă. În regiunea Kharkiv observăm că înspre Vovchansk, în urma avansurilor rusești din ultimele săptămâni, frontul de asemenea este stabil, n-au mai existat modificări semnificative ale acestuia. Observăm de asemenea că în regiunea Sumă-Kursk, rușii, din ce se observă aici, n-au mai avansat în ultimele zile. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului la data de 11 februarie, cu principalele informații. Oficialii Kremlinului au repetat aceeași mesaje despre angajamentul Rusiei față de obiectivele sale inițiale de război în Ucraina către diverse surse media care ajung la publicul internațional și intern. Și mincinosul de Lavrov prezintă aceleași dezinformări și manipulări cu care încearcă el să sperie Occidentul și să determine Europa să renunțe la ajutorul pentru Ucraina. Ajutor pentru Ucraina care, apropo, ieri s-a semnat un ajutor de 90 de miliarde de euro pentru Ucraina.
lucru care spăimântă foarte mult pe ruși, pentru că ei sunt în momentul de față într-o situație economică precară. În interviul său din 11 februarie, acordat unui canal de propagandă rusesc, Lavrov a reiterat în mod explicit cerințele Rusiei din 2021-2022 adresate NATO și Ucrainei. Știm foarte bine că ăștia vor să desfințeze flancul de est al NATO și să ocupe întreaga Ucraina. Statele Unite, Ucraina și Rusia ar putea organiza o nouă rundă de discuții trilaterale în perioada 17-18 februarie. Se pare că Kremlinul subordonează două instituții majore de securitate, șeful statului major general rus, generalul de armată Valeri Gerasimov, un loial lui Putin. Bloggerii militari ruși au emis noi plângeri cu privire la modul în care Kremlinul a gestionat recenta limitare a serviciilor Telegram, continuând reacția internă împotriva eforturilor de cenzură a Kremlinului, și am văzut și politicieni dintr-un partid, dintr-o organizație politică rusească, care au ieșit la rampă cerând autorităților să renunțe la această manipulare, la această cenzură asupra Telegram pentru ruși. Ambasadorul, spunând, trebuie să spun lucrul ăsta, spunând că familiile rușilor care sunt pe front așteaptă știri, așteaptă vești de la soldați, Telegramul fiind una dintre puținele legături pe care le au rușii, militarii ruși, cu rușii din interior, cu rudele lor. Ambasadorul SUA la NATO, Matt Whitaker, a subliniat succesul inițiativei Lista priorităților de cerințe ucrainene, PURLU, care finanțează achiziții NATO de arme fabricate în SUA pentru Ucraina. Este vorba despre arme de 4,5 miliarde de dolari pe care 21 de state membre NATO, Australia și Noua Zeelandă au contribuit, la care au contribuit acestea. Forțele ucrainene au avansat recent în apropiere de Huleiopole, iar forțele rusești au avansat în nordul regiunii Sumă și în apropiere de Veliki Burluk, Borova și Slaviansk. Lucrurile acestea încă nu apar pe hărțile celor de la Deep State, dar dacă vor apărea, vi le voi prezenta. La final vă prezint hărțile Institutului la data de 11 februarie cu axa nordică, cu regiunea Sumă, Veliki Burluk, Kupiansk, Borova, Donetsk, Slaviansk, Pokrovsk și axa sudică, estul regiunii Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul. Dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!